Crin Antonescu, candidatul PSD-PNL-UDMR, tocmai a anunțat pe pagina lui de social media că nu îl susține pe Nicușor Dan în turul 2. Și nu oricum, ci cu niște vorbe care aruncă în aer tot discursul unității dreptei. Crin le mulțumește românilor care l-au votat pe 4 mai și explică de ce nu poate merge alături de Nicușor Dan. Citez: securistoizii cărora li s-a adăugat și Nicușor Dan, un securistoid nou intrat. Adică fix ce spuneam și noi de luni de zile. Același sistem, dar cu alte fețe. Ba mai mult, Crin Antonescu spune clar că e scârbit de campania de susținere pentru Nicușor. O numește propagandă. Râde de teatrul acesta cu salvarea României de către marii intelectuali Băsescu și Pleșu. Românii s-au prins. Și Crin Antonescu, chiar dacă din greșeală sau din frustrare, tocmai a spus un mare adevăr: nu mai e nimic de salvat din actualul sistem putred. Pe 18 mai alegem cu adevărat altceva. Alegem curaj, alegem respect, alegem George Simion.